Salutare! Și bine ați venit la un episod. În acest episod am jucat de Sonic the Hedgehog. Acum am văzut muzică pe fundal, pentru că mă aud. Avem la mea la zona a doua, acțiune. Cred că m-au și muzica. Dacă mă uitați, mă uit la video, am scris voi în comentarii. Fericit că am făcut un abonat. Și asta e cam bine. Hai mă, că nu știu bun la zona asta. Ok, dar vom face tot ce putem ca să câștigăm. Da, ok. Cred că următorul episod va fi cu Sonic Dash. Următorul episod nu cred că va fi de Sonic the Hedgehog, nu dau să mai în seria asta. În care trebuie să începem mai multe serii de Sonic. Pentru că nu trebuie să rămânem în urmă cu jocurile Sonic. Pentru că ăștia mai rar alte jocuri. Hai, ok. Prost am fost. Am mai jucat să mai văd și eu cum este zona asta. M-am în viață, dar nu știu dacă se aude și muzica, asta e problema. Dar mi-e milă că... Da, nu știu. Dar cred că dacă o dau așa nu o să mă aud eu. Hai mă! Îți bagi la mine. Nu știu să uite muzica. Dacă să nu se aude, îmi spuneți în comentarii. Ok? Ok. Ori dacă nu mă aud eu, ori dacă nu se aude muzica. Ori eu în muzica. Pentru că problema este că nu știu la ce sonor să dau și eu muzica. Acum am venit la a doua muzică. Adică am doar două muzici. Adică asta și cealaltă care am mai ascultat odată. Da, e ok și așa. Eu am spus că mă aud și eu și muzica. Nu știu că sonul e dat chiar așa de tare. Încă să nu mă auziți. Voi pe mine. Canalul ăsta este dedicat jucătorilor de Sonic, fanilor de Sonic. Deci ok, ajungem înapoi și în zona asta. Muzica asta o să fie tot timpul. Poate să mai băgăm Sonic dacă mai găsesc. Acum să punem asta. Ok. Wow! Ok, nu știu dacă mă aud eu sau muzica. La mine. Ok, am reușit să trecem. Hop. Nu știu dacă mai vreți muzică pe fundal. Nu știu, eu mai vreau să am muzică pe fundal, dar nu știu la ce sonor să o dau, pentru că nu știu dacă mă aud eu sau muzica.
Vreau să îți mulțumesc primul meu abonat. Rock roll! Rock roll! Ok. Hai că am trecut primul nivel. Cred că trebuie să-mi scrieți voi în comentarii să mă uit pe filmare dacă nu se aude muzica sau mă aud eu. Asta e problema la mine. Da, cred că e ok. Nu știu că e ok. Și cu vocea mea, și cu muzica. Așa, da, prăscuțul. Oh. Bine, acum. Vin să cântăm înapoi. Oh. Deci multă filmare. Pentru că chiar nu știu dacă mă aude sau muzica. Adică asta am zis de 11.000 de ori. În acest clip. Tot de 11.000 de ori. Acum hai să mai revenim și la joc. Set me free. Hai să vedem ce putem face. Hop. Follow me. Aici trebuie să... Aici este. Aici trebuie să fiți rapid. Rapid. Uite că am scăpat și de la fund. La care mă urmăream. Da, aoleu. Hai mă, luați-mă și pe mine unul cu trenul. N-aș pe mine un turbat. Văd că mă iau toți. Am zis în Paris. Recuperez înapoi pe Pink. Bag Moiana și noi. Boom! Boom! Boom, boom, boom! Set me free! Trebuie să mai auzit câteva inele. Acum am făcut pe curs. Acum am velit pe pulă. Acum am făcut pe curs. Stai eu că-ți velit pe pulă fără inele. Ok. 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 Trebuie să iau eu repede inele. Dar uite ce pulă sunt în orie. Îmi băli pe pulă. Rock and load! Iar m-au răspuns pe mine. Auzi?
Sincer, asta îmi place mai mult, asta a doua. Ok. Sincer, asta a doua îmi place mai mult. Bine că acum nu mai pierd tinelele. Țineți minte, în Sonic sunt necesare mult tinelele. Ia mâinile. Bă, hai mă! Mie îmi trebuie aproape cam toate mâinile. Dar ajung la loc în fine. Hai să așteptăm mâina asta. Hai, sar! Jocul ăsta e cam enervant uneori. Și nu zic uneori, nu zic doar uneori. Cam tot timpul este enervant jocul ăsta. Ok, să ajung să scurt. Să fac la nivelul ăsta. Aici cred că o mai multe pauze. Ok. Boom, bitch. Bitch, please. Acum fugim și de lavă. Bă, doar chiar și pe mine mă urăsc. Nu-l urăsc doar pe Fabi, și chiar și pe mine mă urăsc. Au prostovani aia din clasa a 4-a de la mine din școală. Bog, pula. Ce nu că m-am făcut acum. Hai. Trebuie să fii ceva precizat în Sonic. Haide, băi. Am încă o viață bonus. Follow me! Aici cred că cu mai multe pauze. Probabil. Haide, băi! Nu știu, o fi greu, dar de ce nu adaugă un pic mai mult până la jocul ăsta? Știu care sunete foarte tare, dar de ce nu adaugă ceva mai multe sunete? O fi greu, lene, nu știu. Pentru că jocul ăsta nu are cine știe ce sunete. Hai mă, în pula mea.
Lovea 2. Da, cred că trebuie să dau muzica mai încet. Pula mea. Finally! În sfârșit! După mai mult de 10 decenii! Checkpoint în sfârșit! Ok. De când joc Sonic hockey, nu știu. Dacă vă place hockey-ul, nu știu ce aveți. Băi, futuți! Albina, robotnică. Încă un templu dintre asta. E noroc că am putut la nivel 3, haha. Nivelul 2. În pula mea. Da, era la nivelul 2. Gata, man. Oh. Hup. Asta e să activez muzica. Haide, că e șmecheră muzica. Șmecheră muzica. Și hai că acum suntem invincibili la orice. Chestia dintre astea sunt cam ușoare, că vine vorba să mor pe astea. Nu asta. Oh, fuck this shit, I'm on. Bitch, please. Nu foarte departe. Așa? Am uitat de chestia asta. Bag pula la mine.